înseamnă judecată. Deci toate crizele acestea care vin peste noi, toate bolile, toate, în sfârșit, conflictele care sunt între noi, oameni, între neamuri, între popoare, sunt judecățile lui Dumnezeu din pricina păcatelor noastre. Ai un copil, faci o poznă, îl vechești, îl ceri, îl aduci din nou la loc. La fel și Domnul face cu noi. Suntem în mâna Lui, suntem copiii Lui, suntem puși Lui. De aceea, viața noastră, trebuie să ne bucurăm, să nu ne întristăm, să nu dezarmăm și să nu descurajăm când vin peste noi aceste încercări, acestăți, pentru că acestea sunt un medicament pentru noi care să ne vindecăm. Nici un medicament nu e plăcut, dar îl iei pentru că îți face bine. Și starea aceasta e lucru care trăim noi. Și care am spus eu într-un apel al meu, am fost cam tare, cam aspru, dar să știți că dacă nu e așa, nu-i dă și o atenție minte. Au fost în sfârșit scrieri, cărți de altfel, în Apocalipsa 13, carte cu atâta pagini și cu atâtea lucruri. Și m-a determinat să fac eu acest apel. Pentru că sunt aici în legătură cu sute de oameni de zi de la noi din țară, telefoane din Occident, telefoane din America, din Canada, mă întreabă ce e cu buletinii, ce e cu pașaport, ce e cu una școală. Și atunci eu ce-am zis, băi, trebuie să dau o limpezire pentru toată lumea. Și în câteva cuvinte am scris așa, că m-am adresat credincioșilor noștri. Păi, alarmă, sfârșitul, gata, să ne pregătim moarte. Păi da, nu mai atunci, pe când e moarte, când vii îl împuși pe om, trebuie să fii mereu într-o atenție. Creștinul trebuie să fie ca iepurile pe Hadon. Cum stă iepurile pe Hadon? Două lăbuțe și cu urechile dreapta și asta. Așa trebuie să fie creștinul pentru grija sufletului lui, pentru mântuirea sufletului lui. Că sfârșitul omului, ce degeaba spun eu, e sfârșitul omului. Sfârșitul omului când am căzut, gata, eu cu unul și-a sfârșit lumea. Și cu celălalt la fel, cu al treilea, al patrulea, al nouălea. S-a sfârșit lumea pentru mine, dacă am murit eu. Sau dacă am murit unul sau altul. Vezi un costum pe o mașină, pe o trăsură, ceva. Măi, s-a sfârșit o lume pentru omul acela. S-a terminat. După cum s-a născut o lume pentru un tânăr care pilașcă l-a dus la botez, s-a născut o lume. S-a născut o lume și de aici, ca să-și o continue dincolo. De aceea și eu când am spus acolo că e aproape sfârșitul, păi nu e aproape sfârșitul, că trebuie să ridice templul Solomon de la Ierusalim, trebuie să treacă evreii la creștinism, trebuie să fie evangelizate toate neamurile. Ori asta nu se întâmplă așa de ușor. Mai e încă vreme. Dar cum am spus, pregătiți de moarte trebuie să fie. Și am dat alarma asta pentru că am văzut tocmai semnalul luăm de alarmă. Că au apărut aceste covenii, chipurile, care nu sunt treaba așa, ce sunt. Și dacă am dat valul ăsta de informație, am pus pe un părinte să facă și ce este, de o explicație, ce este chipul. Și atunci se vadă în sfârșitul lumea cam cum suntem. S-au supărat unii. S-au supărat. Cerem noi, de pildă, să ne explice ce este chipul la ministri de interne. Să explice ce-i chipul, măi.
Ea spune, tu, ce este? Dar nici el nu știe, mă, ce. El un carnet care el dă și lui în mână, acolo e tipărit, cu atâta greutate și cheltuială, că nu e ușor să schimbi niște buletini, niște cărți, niște enorme. Dar dacă diavolul vrea așa, păi dă-i să tipărească, să muncească, să aibă de lucru, vrăjmașul. Apoi nu ministrul interne spune nimic ce. Că el n-are și el habar, n-are nici el nu știe ce cu lumea lui. De habar n-are ce e mântuirea, ce e Hristos, ce e judecata lui Dumnezeu, ce e criza. Noi publicăm pe ziar, criză. Nu e nici o criză nimic, român tot în criză au fost. Ce, așa, belșug a avut el și acum mai e criză. Noi pentru aia bogați, români. pentru aia, nu pentru Nu e și bogatul, știți. Dar criza mare este această criză spirituală, criza duhovnicească care există în lumea aceasta. A faptelor, a blândeții, a bunătății, a dragostei, este în sfârșit toate investițiile. Nu vedeți dumneavoastră când nu mai te ascultă nici copilul răzvrătit, e o criză în familie, beții, nenorociri, certuri, scandaluri, erezii, trece de la ortodoxie la sectarism, la catolicism, la greu-catolic, om Babilon, amestecare limbilor. E bine, asta este adevărata criză în care ne găsim noi. Am nici problema aceasta în sfârșitul ciclului. Când vine la mine un creștin de pildă și mi arată, părinte, îi bun carnetul ăsta, că l-am luat ieri. Acum nu mai bine carnetele, vine la București și acolo e o întrebare, dar ce nu se dă de la școală? Nu se dă de la școală, că acolo la București are el ce are, să-i pune de cuvinte. Și mie și mă întreabă, îi bun carnetul ăsta? Nu e bun, mă băi. Dar de ce nu e bun? Păi are pe vrăjmașul în el. Dar unii vrăjmași, el vrea să vadă telefon, să vadă lumea. El nu-i de ajuns că l-are, are, da? Pericolul ăsta nu este că îl pun pe hârtie, să-l port în buletin sau să-l port în pașaport. Nu este asta. Dar acum nici le injectează, se introduce, se implantează. Și tu, de data așa, să nu mai fii om. Tu te transformi în 3-4 ani de zile, ești o pesă, nu mai ești o persoană. Ești o pesă ca o marcă. Ai pus marca pe pachetul de zahăr, ai pus pachetul de orez, ai pus pachetul de cafea, că n-ați observat dumneavoastră nici o sacoșă, nici măcar o punguliță, cât e de neînsemnată și acolo trebuie să aibă drăcovenia pe el. Sunt 3 zăceți care se urmăresc așa una pe alta, sau sunt visa, sau câte terminologii nu sunt, pusă ca betul creștin să aibă. Măi, hai să fim de acord cu toată treaba asta, că pune drăcovenia pe materie, îl pune pe animale, dar nu pe om, chiar așa, mă? Nu chiar așa pe om, mă? Asta înseamnă o robie totală a vieții umane, care trebuie să ne, oarecum să scandalizeze, să ne punem întrebare. Păi dacă eu încep să gândesc după cum vrea să gândesc cel de vecinul meu, atunci ce personalitate mai am? Ce demnitate mai am? Dacă eu trebuie să intru în casă la mine și ciobanul în coliba lui și acolo mai dă o bucurie, mai face o poveste, mai spune o glumă și acolo trebuie să taci, pui fermoară la gură și ai tăcut, te ascultă vrăjma. Apoi atunci ce rost mai are pe pământ ca să stai, cine aprobă sau cine confirmă aceste lucruri, să știi că nu-i de la Dumnezeu. Cine ameliorează aceste lucruri cumva, ca să le accepte omul, să știți că nu-i de la Dumnezeu, acesta este vina. Oricare ar fi, de sus până jos, dacă acceptă lucrul acesta, să știți că nu este slujitorul lui Dumnezeu. Este slujitorul vrăjmașul plătit, cumpărat, să trăiască în aurul lui și să vândă sufletele oamenilor. Aceasta să știți se întâmplă. Să nu credeți. Cu cât este mai sus pus, cu atât să n-ai necredere în el. Cu atât este mai vândut, cu atât este mai trădător de nație și de suflete.